Un singur candidat s-a înscris la concursul pentru funcția de manager al Spitalului Municipal de Urgență Roman, care va avea loc luna viitoare. Este vorba despre actualul manager al spitalului, medicul ortoped Maria Andrici. Aceasta a câștigat concursul de manager organizat în primăvara anului 2016, fiind singura care s-a înscris la concurs și la acea dată. Susținerea proiectului de management în plenul comisiei de concurs va avea loc în data de 9 septembrie, iar rezultatele finale ale concursului vor fi anunțate în data de 12 septembrie.